dieta de 700 de calorii, jos carbohidrații, regimul cu sucuri, fără grăsimi. Așa am putea descrie câteva dintre dietele restrictive celebre pe internet, pe care multe persoane le adoptă din dorința de a scăpa de kilogramele în plus. Dincolo de a fi dificil de ținut, mai ales pentru gurmazi și ineficiente pe termen lung, se pot dovedi chiar periculoase pentru sănătate. Așa că e mai bine să te ferești de ele. De ce? Sunt doctorul Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit din București și în acest clip vreau să-ți răspund la întrebare. Înainte de a începe, nu uita să te abonezi la canalul Superfit. Așadar, ce sunt dietele restrictive? Termenul de dietă trimite cu gândul la un program alimentar pe care îl urmezi doar pentru o anumită perioadă de timp, de obicei cu scopul de a slăbi. Dietele restrictive reduc exagerat de mult numărul de calorii sau presupun eliminarea din alimentația unei întregi grupe de macronutrienți. De obicei le lipsește baza științifică, iar unele sunt de-a dreptul absurde. Persoanele care urmează aceste diete au o atitudine de tipul totul sau nimic și își limitează foarte mult alimentele consumate. Nu mă refer aici la cei care trebuie să evite anumite produse din cauza unor boli sau a intoleranțelor alimentare dovedite în urma unor analize, cum ar fi boala celiacă sau intoleranța la lactoză, ci la persoanele sănătoase care vor să slăbească și aleg să renunțe la categorii întregi de alimente, mai mult sau mai puțin la întâmplare. Iată de ce nu e bine să ții diete restrictive și ce efecte au acestea. Cresc riscul tulburărilor alimentare. O cercetare realizată pe un grup de 200 de femei cu indice de masă corporală mai mic de 30 a ajuns la concluzia că femeile care țin diete rigide manifestă mai multe simptome de tulburări alimentare, tulburări de dispoziție, o îngrijorare excesivă față de forma propriului corp și au un indice de masă corporală mai mare în comparație cu femeile care au o alimentație flexibilă. Aceste concluzii au confirmat rezultatele unor studii anterioare care arătaseră că dietele restrictive cresc riscul de a dezvolta tulburări alimentare ca anorexie, bulimie sau mâncat compulsiv. Un alt studiu a indicat că dietele urmate în adolescență sunt cel mai important predictor al dezvoltării unor tulburări alimentare la maturitate. Cei care au ținut diete foarte restrictive la 14-15 ani au un risc de 18 ori mai mare să dezvolte o tulburare alimentară în comparație cu cele care nu au urmat diete. În plus, ei au și un risc crescut de obezitate. Nu sunt eficiente pe termen lung. Din cauza restricțiilor calorice puternice, la început vei observa într-adevăr o scădere în greutate, însă este dificil să reziști pentru mult timp cu un aport foarte redus de calorii sau fără alimentele preferate. Când revii la vechile obiceiuri alimentare, kilogramele se depun la loc, de obicei cu altele în plus. Potrivit statisticilor, 95% dintre cei care țin diete recuperează kilograme pierdute în decurs de 1-5 ani. Privează corpul de nutrienți importanți. O dietă restrictivă care te încurajează să elimini diferite alimente doar pentru a respecta regulile trebuie să-ți dea de gândit. De exemplu, pentru a-ți reface rezervele de glicogen din mușchi, este recomandat să consumi carbohidrați imediat după efortul fizic. Când din cauza dietei pe care o urmezi nu poți face acest lucru, poate e bine să reanalizezi cât de potrivită este pentru tine. În plus, unele diete elimină chiar alimente care, consumate cu moderație, sunt hrănitoare pentru organism, cum ar fi lactatele sau diversi macronutrienți esențiali ca grăsimile sau carbohidrați. În consecință, te vei confrunta cu lipsă de energie, indispoziție, dureri de cap sau dificultate de concentrare. Dacă ți interzici un aliment, riști ca la un moment dat să-l consumi în exces. După 2 săptămâni în care ți interzici să guști înghețată, s-ar putea să mănânci o cutie întreagă dintr-un foc. Când tai intenționat din alimentație produse care îți plac, dar sunt considerate rele de o anumită dietă, la un moment dat foarte probabil vei ceda. Restrângerea unor grupe alimentare sau demonizarea unor produse precum zahărul poate duce la o senzație neplăcută de privare, care este adesea urmată de un consum excesiv. În cadrul unui studiu, persoanele care au putut mânca și desert în cadrul unui program de slăbit au avut mai mare succes chiar și după 8 luni, în comparație cu cei care au urmat o dietă restrictivă. Aceștia din urmă au pus la loc o parte din kilogramele pierdute. Creează inutil sentimente de vinovăție. De câte ori noi auzim sintagma plăcere vinovată, cu referire la un anumit aliment considerat interzis. În loc să apreciem mâncarea, am ajuns să asociem mesele cu sentimente de vină, simțindu-ne prost că mâncăm un aliment sau altul, eventual comparându-ne cu ce mănâncă persoanele de lângă noi. Mâncatul nu ar trebui să fie o sursă de anxietate și stres, iar asta inclusiv în contextele sociale.
Categorisind alimentele ca bune și rele, dietele restrictive te fac să te simți vinovat că nu ai voință sau că ai cedat tentației, deși într-un stil alimentar echilibrat poți găsi loc și pentru micile plăceri culinare. În loc să vezi alimentația în alb sau negru, învață să privești nuanțele intermediare și majoritatea timpului să faci alegeri mai sănătoase, nu neapărat perfecte. Persoanele care asociază mâncatul cu un sentiment de vinovăție au mai puțin succes în a-și menține greutatea după 1 an și jumătate de când au slăbit și de asemenea simt că au mai puțin control asupra ceea ce mănâncă. Dacă dietele restrictive nu funcționează, atunci ce e de făcut dacă vrem să slăbim? Schimbarea obiceiurilor alimentare pentru a mânca echilibrat te va ajuta nu doar să slăbești fără metode drastice și periculoase, ci și să te menții pe termen lung. Da, poți să fii în formă și fără să renunți la micile plăceri gastronomice. Este suficient să le temperezi și să ai o alimentație hrănitoare în majoritatea timpului, fără pretenția de perfecțiune. În plus, pe lângă alimentație, este important să nu pierzi din vedere odihna, mișcarea și strategiile de eliminare a stresului. Dacă vrei să slăbești sănătos și să te menții, te aștept la centrul Superfit. Și nu uita să te abonezi la canalul Superfit.